Nici dumneata, domnule Nelu Tătaru, nu ești mai presus de lege. Nici dumneata, domnule Ioan Marcel Vela, nu ești mai presus de lege. Nici dumneata, doamna Monica Anise, nu ești mai presus de lege. Nici dumneata, domnule Orban, nu ești mai Ludovic, nu ești mai presus de lege. Și nici tu, nici dumneata, domnule Klaus Werner Iohannis, nu ești mai presus de lege. Țineți minte asta. Deci toate ne deranjează, această întrunire nu are caracter politic, ci este strict civic și punct. Nu avem revendicări politice, nu vorbim în numele unui partid, nu ne interesează să dăm jos guvernul, oricine ar fi fost în locul acestor oameni, rețineți, orice culoare ar fi avut, dacă ar fi făcut ce-au făcut aceștia, eram la fel aici. Oricine ar fi dat aceste ordine de miniștri, oricine ar fi vrut să atenteze la libertatea românilor, să știți că noi toți ne-am fi ridicat și împotriva lor. Nu ne interesează ce culoare are, că e holera galbenă, că e ciuma roșie sau că e alta vânătă, nu! Ne interesează dacă se respectă sau nu se respectă. Dom'le, sunt 30 de ani în care ne-am obișnuit cu normalitatea, în care a fost o stare reală de libertate. Sunt în țară oameni care și așa și spun, trebuie să reinstaurăm SDL, adică starea de libertate în România. Trebuie să o reinstaurăm, pentru că simțim că se ia de sub noi. Libertate! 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 Încercăm să vă trezim. Și altul a mai zis așa, băi, nu numai starea de libertate trebuie reinstaurată, ci mai este ceva, sora ei geamănă trebuie și ea, și anume starea de normalitate. Pentru că acum tot ceea ce ni se pare unic că este normal, tot ceea ce este anormal ne prezintă unic că este normal. Uitați-vă, rog frumos, cum ați petrecut ziua de 8 noiembrie și la mulți ani celor care vă numiți Mihail, Gavril, Mihaela, Gabriela și așa mai departe. Anul trecut, nu vă e dor de libertatea care ați avut atunci? Nu vă e dor de cum era atunci? Da, nu vă era dor? Cântăm și la mulți ani, cântăm tot ceea ce este. Tot ceea ce este necesar. Uitați-vă la fotografiile care le-ați avut acum un an, 2 ani. Aia era normalitate. Toată ziua ești cu adeverință, toată ziua cu botrița pe gură, toată ziua cu frică de amendă, toată ziua văzând în celălalt, ține departe, nu da mâna, dă cu cotul, dă cu pumnul. Vi se pare că asta este normalitate? Trebuie reinstaurată în România judecata sănătoasă. Trebuie reinstaurată în România starea de normalitate a gândirii. Pentru că altfel ne pierdem mințile și începem să nebunim în masă cu toții și să considerăm minciuna adevăr. Libertate! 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 Libertate și normalitate! Libertate și normalitate! Libertate! Și normalitate! Nu poate cineva să se dezvolte, spunea cineva, nu poate cineva să creeze într-o stare de frică. Marele Albert Einstein a spus așa, nu poate nimeni n-a creat în istoria umanității decât în starea de libertate, cel puțin, chiar dacă a fost cu lanțuri pe mâini, într-o stare de libertate a spiritului său, într-o stare de libertate a sufletului său. Dar oamenii aceștia vor să ne îngenuncheze sufletul, vor să ne îngenuncheze spiritul. Înainte de a ne pune masca pe gură, ne-au pus-o pe creier. Înainte de a ne pune masca pe nas, ne-au pus-o pe ochi. Pe ochii minții, ca să nu mai judecăm. Aici este toată problema. Și nu mai suntem liberi cu spiritul nostru. Nu mai suntem liberi în forul nostru lăuntric. Un om care se teme, panica îi anulează libertatea. Panica îl reduce pe om. Zice, există acum un loc, spunea Marele Barbu, mai vorbeam cu colegii mei, marele poet, zice, există un loc în care în acea frumoasă poezie, loaică tânără, mireasă, spune așa, există un loc unde se întâlnește matematica și poezia. Acum se întâlnește societatea românească, frica și prostia. Și fac din această întâlnire o casă foarte bună. Un aliaj care ne cuprinde mintea. Frica și prostie concomitente în același cap, în același creier, în aceeași minte. Spaimă și panică, împreună. Și de aici stați cu minți.
Vor să ne aducă să ne ia în curând, va începe sărăcia, dragii noștri. De când rămăsesem în suspensie, spunea așa, dar unii oameni poate râd. Să știți că va începe, în primul rând, cu acești țărani. Cu acești țărani, care nu vor mai putea să-și vândă nimic. Câtă diferență este între guvernul bulgar și guvernul nostru? Știți că le-au impus bulgarii străinilor ca obligatoriu în orice hipermarket să primească produse agricole și să le aibă la vânzare ale micilor producători bulgari? În România așa ceva nu se poate. În România nu se permite. Trebuie să ni se aducă roșii din India, trebuie să ne se aducă usturoi din China, trebuie să ne se aducă din altă parte, că al nostru nu este bun. Și în curând, da, și în curând va începe sărăcirea. În curând, vor să ne aducă la un nivel mid. Încă o problemă. Erau oameni care râdeau. Acum o lună și jumătate, că noi din 14 septembrie suntem aici de 2 luni de zile. Erau oameni care, când am spus prima dată că vine o vaccinare obligatorie, 2-3 tineri erau pe acolo și zâmbeau așa, flegmatic și zăfrămisitor. Iată că domnul din fruntea țării acum ne anunță pe toți că va fi o vaccinare cu armata, nu? Domnul ministru ne spune așa, tot ce s-a spus este pe cale să se deruleze. Dacă nici acum, când nu știi, în vaccinurile lui Bill Gates, eu am un copil vătămat pe viață de vaccinuri și oriunde va fi vorba despre ele o să încerc să fiu prezent. Pentru că eu știu ce înseamnă suferință, eu știu ce înseamnă durere în familia mea, eu știu ce înseamnă să mă rog cu lacrimi la Dumnezeu și să strig că poate mai este speranță și pentru fiul meu ca să fie vindecat. Eu am fost un nebun care m-am dus și am luat din farmacie un vaccin și l-am dus repede pentru că era scos la frigider la medicul de familie ca să îl facă. Și după aia am 3 ani de zile copilul meu nu m-a mai vorbit. Pentru că am fost un fanatic care credeam tot până m-am eliberat și m-am deparazitat de o gândire corect politică. Până aici, dragii mei, nu e vorba doar despre copii. Este vorba despre noi. Se introduce aluminiu, se introduce mercur, care atacă efectiv sinapsele creierului. Se introduc particule din fetul și avorton. Citiți, vă rog frumos, prospectul, care e cât un cearceaf de la vaccinul influența și veți vedea că este scris de producător și recunoscut și îl găsiți pe internet, dat hașurat cu galben, cu cariocă galbenă, unde spune că provoacă autismul și nebunii ăștia tot ne spun nouă că nu provoacă vaccinul de autism când recunoaște un producător de vaccinuri treaba asta. Vor să facă bani de pe noi. Vor să introducă în noi niște metale grele. Ce caută acestea? Ce caută? Spun, doamne, dar nu ai fost vaccinat. Fac și această paranteză și mă întorc, pentru că n-am avut de gând să vorbesc despre asta. Pe timpul lui Ceaușescu am primit 8 vaccinuri în corpul meu. Da, am primit 8 vaccinuri. Când am fost mic, era o schemă. N-ai fost vaccinat, de ce te opui acum? Pentru că atunci exista un institut numit Cantacuzino, care acum e pe butuci. Și exista un stat care, așa cum era el comunist, avea o securitate care ținea cu poporul și nu era o anexă nici la FBI, nici la Mossad, nici la M16. Ținea cu poporul român. Și unde Bill Gates și Big Pharma din Occident nu pătrunseseră și nu-și aduseseră otrăvurile cu care se otrăvească pe români. E o diferență, dragii mei. Erau vaccinurile sigure pentru că se vroia cu adevărat sănătatea poporului. Nu era doar dorința de profit. Atât au aceste companii farmaceutice. Pentru noi, pentru ei, noi suntem doar o cifră într-un registru. Copiii noștri, am provocat odată la o discuție niște tineri studenți într-un tren din Cluj. Și când am spus, dar dumneavoastră, dacă veți fi și se va întâmpla ca în urma unei vaccinări, să se întâmple ca copilul acesta să rămână pe viață vătămat, așa cum sunt fetele din Danemarca care au rămas în urma vaccinării cu Gardasil și cu Cervarix, în vreo 200 de fete sunt în scaunele curatile și sunt paralizate pe viață. S-au murit în India și în altă parte. Ce veți face? Și atunci mi-au spus un lucru care pentru mine, numai că nu i-am scuipat între ochi. Au spus, error and restart. Erare și să începe de la început. Atât înseamnă pentru un viitor medic viața unui om, fericirea unui om, soarta unui om. Suntem o cifră. Error and restart. Atât. Noi juriștii, pentru că atunci când au fost aceste discuții în Parlament era o bătălie mută și surdă
și numai între medici și avocați. Numai noi de noi. Unii puneau problema, domnule, nu contează că mor câțiva sau se întâmplă ceva, că are toată populația de câștigat. Și noi fiecare veneam în parte și spunea așa, băi, fiecare ființă umană are dreptul la fericire. Fiecare ființă umană are dreptul la viață. Fiecare om are dreptul la integritate. Fiecare om are dreptul la sănătate. Nu numai voi aveți voi care sunteți în mafia halatelor albe. Toți oamenii au voie au dreptul la libertate și la integritate. Constituția Statelor Unite ale Americii prevede față de noi dreptul la fericire. Chiar dacă românii nu l-au în Constituția lor, să știți că fiecare îl avem. Ne-am născut un copil ca să-l vedem că a ajuns legumă și să-l plângem pentru că a vrut să facă niște bani. Un doctor să ia un comision de câteva sute de euro de pe faptul că i s-a dat un vaccin. Vă rog să vă treziți. Asumați-vă într-un mod foarte serios demnitatea de cetățean. Sunt oameni, am spus data trecută, care vin în România la studii, se îndrăgostesc de România, se căsătoresc aici, visează să devină cetățeni români. După 4-5 ani își depun acele dosare ca să aplice, să primească cetățenia. Când li se dă cetățenia și li se dă carte de identitate, cu lacrimi în ochi, le pică lacrimile și îl mulțumesc lui Dumnezeul lor, dacă sunt creștini sau musulmani, că li s-a dat cetățenia. Iar noi dormim pe noi, care avem din naștere. Să fim oameni care să ne merităm numele de român. Să fim oameni care ne merităm numele de cetățean. Nu manipulați doar atunci de alegeri. Cu 4.000 șobere ți s-a cumpărat un vot. Ia să-i tragem de mânecă. Ați văzut la alte, am spus și data trecută, în Polonia și în altă parte. Nu tot prostul își permite să sfideze poporul. Nu tot arogantul de ministru își permite să neglijeze drepturile fundamentale prevăzute de Constituțiile lor. Sunt și alți oameni care trebuie să vorbească și ei. Eu vă mulțumesc. Am avut de gând, așa mi s-a întâmplat de fiecare dată. Ca și cum ar fi luat cineva și m-a aruncat în baltă imediat. Aveam de gând, să mai meu, mă pregătesc de acasă, le bag pe toate în cap, în memorie, pentru că dacă mă apuc acum să le caut, pierd vremea. Am vorbit liber în fața dumneavoastră. Am vorbit din suflet, v-am spus ce am simțit. E nevoie de conștientizare. Veți vedea că de mâine caută să pună o botniță și pe suflet. Dacă se poate, nici să nu mai gândim ceva legat de libertate. Doar să tremurăm în apartamentele noastre. Să vorbiți aici, că trebuie să spuneți, să vorbiți aici. Deci, domnilor, pentru asta a murit martirii în 89, ca să ne întoarcem la dictatură. Nu au murit pentru asta, au murit ca să rămânem liberi în veci de veci, până la parusie, până la a doua venire al Hristos. Dumnezeu să ne ajute, liberi să rămânem și libertatea să ne apărăm și libertate să lăsăm în urma noastră pentru copiii noștri. Amin. Libertate! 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 Dragii mei, bună seara! Libertate, libertate, dar dați-vă măștile jos pentru libertatea asta care o vreți. Să vă spun scenarii. O să ziceți că sunt nebun, da, considerați-vă cum vreți voi. Dar ce se va întâmpla va fi așa. Copiii voștri la școală și la grădiniță vor fi învățați peste foarte puțin timp. Și dacă n-ați aflat încă, vă vor obliga să purtați mască și în casă, ca să vă protejeze pe voi, pe bunici, chipurile, că vă îmbolnăvesc ei. Și atunci copilul va merge la școală și va spune, tata, mama, bunicul, ăla, nu poartă mască, veți fi obligați în casă să purtați măști. După care, dacă nici așa nu vreți să vă fie bine, nici atunci nu o să pricepeți, o să pricepeți când vă vor spune la școală copiilor că voi sunteți doar biologic părinților și că nu aparțin vouă, copiii aparțin societății. Și o să vă spună copiii de lângă voi, da, la revedere părinți, noi mergem pe o insulă undeva frumos. Ca să punctez acum, vă rog să nu vă supărați. Dragii mei, să știți, vă rog să vă duceți, pentru că astea sunt armele noastre, să vă duceți acasă, să deschideți codul civil, noul cod civil al României, și să citiți de la articolul 47 în continuare,
unde se vorbește despre autoritatea parentală și în care se spune așa: părinții sunt obligați nu numai să acorde bună creștere copiilor, ci să și vegheze dacă drepturile lor sunt respectate sau nu. Există o lege în România, legea drepturilor copilor 272 pe 2004, care ne spune nouă în articolul 29 că copilul, chiar dacă este el mic, mai ales dacă a împlinit vârsta de 10 ani, cei care ați trecut prin divorțuri, nu vă doresc așa ceva, dar au fost oameni care au trecut și care au avut copii și dacă erau mai mari de 10 ani, îi întreba judecătorul dacă cu cine vrei să fii, să rămâi, cu mama sau cu tata. De la 10 ani se cere părerea. Ei, în orice problemă, copilului îi se cere părerea. I-a întrebat careva pe copiii noștri când a pus masă la gură: poți să o suporți? I-a întrebat careva din Ministerul Sănătății pe părinții copiilor: veniți încoace să vorbim, vreți să le punem mască copiilor? A fost vreo dezbatere publică, măcar la nivel online, la nivel, ca să spun așa, de distanță, între părinți și Ministerul Sănătății, între părinți și Ministerul Educației? Nu! Au respectat ceea ce au respectat alte națiuni și alte guverne în raport cu copiilor? Nu! De aceea astea sunt semne, indicii și semnale că în România drepturile oamenilor deja se rarefiază, cum se rarefiază atmosfera când încep să urci pe munți înalți. Sunt primele semne, cu asta începusem în 6 mai 2020 și în 25 iunie tot 2020, prin decizia Curții Constituționale 454, dacă nu mă înșel, sau 457, s-au considerat că articolele 65, 66, 67 și 4 din legea 55, în baza cărora sunt amendați oamenii, sunt considerate neconstituționale. Iar mai devreme, cu o lună, în 6 mai, se spunea că toate amenziile care au fost date în stare de urgență sunt neconstituționale. De aceea să nu vă fie frică prea mult dacă aveți o amenzi pentru că nu aveți mască. Pentru că dacă le atacați în instanță, baza legală pentru în care v-au fost date este nulă. A fost anulată de către Curtea Constituțională și veți trânti aceste procese verbale. Mai doriți dumneavoastră. Asta a fost intervenția. Deci să nu vă fie frică și căutați să fiți mai incisivi. Fiți oameni care să vă meritați numele de român. Trageți-i de mânecă pe toți ceilalți. Până la copilul meu, spunea cineva: domnule, când e vorba de copilul meu, îți ca o ursoaică rănită care pe oricine mă iau, dacă e vorba să se atingă cineva de copiii mei. Vine primăvara cu vaccinare obligatorie. Va fi testul. Masca a arătat deja cine sunt o parte din români. Fricoși, ascultători, lași, ieșiți din lașitate. Rupeți frica, rupeți lanțurile, rămâneți liberi, rămâneți demni. Dumnezeu să ne ajute, români adevărați, să rămânem până la sfârșitul lumii. Amin. Libertate! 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 Nu vă fie frică! Pandemia pică! Să strige toată Timișoara! Nu vă fie frică! Pandemia pică! Vă rog! Haideți! Voi, haideți aici! Haideți aici amândoi! Pandemia pică! Nu vă fie frică! Veniți cu bannerul de nu vă fie frică! Pandemia pică! Veniți aici! Nu vă fie frică! Pandemia pică! Ridicați aici! Aici vreau să ridicați în mijlocul adunării noastre! Cu fața încoace! Cu fața catedrală! Jos guvernul ăsta! Vă rog! Întins, ridicat maxim în sus, ajutați câte doi aici! Ridicați, nu vă fie frică, pandemia pică! Ridicați fără măști, domnilor, fără măști, dacă nu vă e frică, fără măști! Frică! Pandemia pică! Nu vă fie frică! Pandemia pică! Nu vă fie frică! Pandemia pică! Nu vă fie frică! Pandemia pică! Aici e România, o țară de eroi! Aici e România, o țară de eroi! Aici e România, o țară de eroi! Aici e România! O țară de eroi! Vă mulțumim tare mult! Și nu uitați, atunci când suntem uniți, nicio forță a răului nu poate să ne învingă.
nimic nu poate învinge iubirea care ne ține la oaltă. Tot ce înseamnă distanțare înseamnă elementul răului în această lume. Așa că faceți tot ce puteți acasă la voi. Îmbrățișați-vă oamenii de apropiați. Zâmbiți oamenilor de lângă voi. Spuneți des te iubesc. Spuneți mulțumesc. Nu se va lega nici mana virusului de voi. În următoarele momente avem încă o doamnă care vrea să ne spună niște cuvinte din suflet. Foarte importante. Haideți să-i spunem bun venit cu un aplauz, cu un rând de aplauze. Un site de știri necenzurate Florentina. internaționale, o alternativă la mass media clasică. Ok, mersi. Cu drag. Bine v-am găsit, cetățeni curajoși! Aș vrea să vă spun că polițiștii din România nu sunt mai presus de lege! Legea 360, care implică statutul polițistului, articolul 23, aliniatul 2, spune așa, jurământul de credință: jur să respect Constituția, drepturile și libertățile fundamentale ale omului, să aplic în mod corect și fără părtinire legile țării, să-mi îndeplinesc cu răspundere și bună credință îndatoririle ce-mi revin potrivit funcției și să păstrez secretul profesional. Asta spune jurământul polițiștilor care vă amendează. Acești polițiști nu știu că decizia CCR 457 din 25 iunie 2020 spune, consideră articolul 67 neconstituțional. Ce spune articolul 67? Poliția, jandarmii, angajații ISU au dreptul să dea amenzi. Este neconstituțional. Nu au dreptul. Nu au dreptul. Polițiști, aflați asta de aici. Români, cetățeni români, aflați acum că ei nu au dreptul să vă dea aceste amenzi și că jurământul lor îi obligă să respecte Constituția. Acest articol nu a fost abrogat din legea 360. El există. Codul de etică și deontologie al polițiștilor, hotărârea 991 pe 2005, articolul 7, exercitarea atribuțiilor polițiștilor, spune așa aliniatul 3. Polițistul trebuie să îndeplinească atribuțiile și misiunile ce îi revin într-o manieră echitabilă și obiectivă, cu respectarea și protejarea drepturilor și libertăților fundamentale ale persoanei, consacrate prin Constituție și prin alte legi, în conformitate cu Declarația Universală a Drepturilor Omului, Convenția Europeană a Drepturilor Omului, Codul European de Etică al Poliției și cu dispozițiile tratatelor la care România este parte. Și aici vă spun, în toată Europa, poliția a trecut de partea manifestanților. Poliția e cu oamenii, e cu noi, acolo. Veniți aici cu noi, voi, poliție! Aliniatul 4 din articolul 7 spune: pe timpul îndeplinirii atribuțiilor profesionale, polițistul acționează în parteneriat cu populația și trebuie să acorde persoanelor protecție, oameni buni. Protecție trebuie să vă asigure vouă, cetățenilor români, pentru că nimeni nu e mai presus de lege, spune articolul 16 din Constituție, pe care ei sunt obligați să o respecte. Trebuie să acorde asistență de specialitate pe care aceștia sunt îndreptățiți să o primească și servicii conform misiunilor, atribuțiilor poliției. Vorbim de atribuțiile poliției.
Ei trebuie să prindă hoții, tâlharii, criminalii. Nu să amendeze lumea pentru o cârpă nenorocită, o cârpă fără valoare. Licee cu noi, veniți cu noi, polițiști, sunteți cetățeni români, aveți familii, aveți copii, aveți părinți și bunici. Gândiți-vă, masca îi va ucide și pe ei, în egală măsură în care vă ucide pe voi înșivă. Pe voi care stați 8 sau 10 ori cu mască pe față, voi sunteți victime ale acestor trădători de neam. O altă structură, Jandarmeria a depus un jurământ militar. Sunt structură militară. Jurământul lor spune așa: eu, fiecare spunându-și numele, jur credință patriei mele România. Care patrie, jandarmilor? Care patrie? Ați distrus noțiunea de patrie. Marxiștii din Comunitatea Europeană, Bruxelles trădător și manipulator, jos marxiștii, jos Bruxelles trădător și manipulator, jos hoții, jos criminalii. Jurământul spune în continuare: jur să mă apăr țara chiar cu prețul vieții. Da, jandarmilor, vă dați viața purtând o mască, vă dați viața târâind pe jos un cetățean onorabil, un om simplu. Atunci vă dați viața, v-ați vândut sufletul pentru solda militară, care nici măcar nu recuperează un trai mai bun. Nu vă dă un trai mai bun banii aia care vi dau ei pentru COVID-ul inventat. Spune mai departe: jur să respect Constituția, legile țării și regulamentele militare. Acum, atenție! Legea 116 din 5 iunie 98 n-a fost abrogată, este reală, este activă, privind organizarea și funcționarea jandarmeriei. Articolul 33 spune așa: militarii jandarmeriei române, în îndeplinirea atribuțiilor ce le revin, au obligația, rețineți, au obligația să respecte drepturile și libertățile fundamentale ale omului, să asigure îngrijire medicală persoanelor care au nevoie